Bun venit pe Tarot Lovers la Ascendent, Lună, Soare în Rac. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Racii sunt favorizați în această perioadă. Cred că la ajunge au trecut prin foarte multe încercări și acum este perioada voastră excelentă și sper ca și predicția să fie excelentă. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ups, deci a picat o carte. Îndrăgostiții. Deci, poate că e o perioadă de bun augur să intre cineva în viața voastră sau poate, cine știe, crește dragostea în cuplu. Poate vă faceți planuri de viitor. Ce avem aici? Avem 7 de cupe și pajul de săbii. Unele persoane apropiate, de fapt, sunt geloase pe tine. Iar 7-le ăsta de cupe, în momentul în care tu îți dorești mai multe lucruri deodată, parcă nu știi ce să alegi și îți dă bătaie de cap. Iar pajul de săbii și 7 de cupe, dacă eventual cumperi ceva, orice, fii foarte atent la documente. Întotdeauna pajul acesta de săbii are de-a face cu iscălituri, cu acte, dar poate fi și cineva care o face intenționat pentru a te înșela. Este spionul numărul 1. Sau îți dă o informație la care tu ai impresia că persoana respectivă este extraordinar de bună și vrea să mă ajute. Vrea poate persoana respectivă vrea de fapt ce este în buzunar la tine și nu de fapt bunătatea de care dai dovadă. Asul de monede, puterea. Acum devii puternic. Din punct de vedere al carierei, să știți că este cea mai bună perioadă pentru voi cu asul acesta și puterea. Acum vă puteți face planuri de viitor, iar aici aveți regele de cupe, poate fi energia voastră sau persoane care intră în viața voastră sau care este de fapt în viața voastră. Iar aici avem un 3 de monede. Aveți relații bune cu ceilalți, posibil să vi se ceară să lucrați poate în echipă cu ceilalți, dar voi nu vă bucurați foarte mult pentru lucrul ăsta, pentru că voi nu împărțiți veniturile cu alții. Și e corect. Să vedem ce avem aici. Luna. Sunteți guvernați de lună. Atenție la stomac, atenție la ce mâncați, pentru că e pe temă psihologică, orice ar fi. Șapte de cupe, carul. Poate unii dintre voi doriți să faceți o călătorie, poate că acel car cu 7 de cupe și pajul de spade poate fi un document sau cumpărați o mașină, deci mare atenție. Regina de cupe. Vedeți? Regele de cupe, regina de cupe. Nu faceți nimic până nu știți cu siguranță că acel ceva pe care îl cumpărați este perfect, este cu siguranță corect în acte. Justiția. Vedeți încă o dată. Justiția este de partea voastră atunci când voi știți cum să formulați
întrebările respective și cum să puneți problema. Iar dacă este vorba aici despre un examen, despre o competiție, ceva de genul acesta, din nou câștigați acest lucru. Dar vă spune că dorința este mult mai mare, dar justiția vă spune că trebuie să clarificați niște lucruri și va trebui într-adevăr să studiați. Cei care într-adevăr doriți să faceți acest lucru. Cu 3-ul ăsta de monede înseamnă că vă trebuie muncă. Regina de bâte, veți acționa și în momentul în care voi aveți o informație, este bine să nu o divulgați, să o țineți pentru voi până la momentul culminant. Cavalerul de bâte. Lipsa responsabilității, nu din partea voastră, din partea altcuiva care încearcă să vă transmită vouă. Sau dacă eventual la locul de muncă sunt niște probleme și voi nu sunteți prezenți, persoana respectivă încearcă să trimită acele responsabilități către voi, poate verbal. Dar cu siguranță aici este o temă de gelozie, de invidie din partea celorlalți, pentru că este de fapt perioada voastră cea mai bună de a face bani. Împreună cu împărăteasa va crește venitul, dar mare atenție că e posibil să crească și cheltuielile. Pentru că acel 7 de cupe este ceva la care te atrage și poate nu faci față. În plus aveți luna. Luna este dorința. Iar aici avem un 10 de monede. Deci este o acumulare financiară foarte bună. Este ceva extrem de favorabil. Pentru unii dintre voi cu regina de bâte, poate chiar doriți să cumpărați un teren, o proprietate, o casă și cu Venus, să reparați sau să refaceți ceva. Sunt planuri de viitor și regele de spade din nou vă spune să fiți atenți la documente și stabilitatea financiară pe care o aveți. Puteți să cereți o diminuare, aș spune, a prețului cu 4 acela de monede. Pentru cei care, bineînțeles, este valabil. Dar posibil să aveți acest 10 de monede chiar și dintr-o vânzare a unei proprietăți. Dar, încă o dată, e ceva ce revine posibil prin părinți, pentru că aveți justiția și luna și chiar prin mamă. Care este energia generală? Prințesa de toamnă, studioasă, responsabilă. Da, este corect. Să nu aveți încredere în nimeni, nici măcar în frații voștri, în surorile voastre, nimeni. Să nu aveți încredere. Aici este vorba despre ceea ce vrei tu să excelezi, ceea ce vrei tu să faci mai departe în viața ta. Este cariera, promoția, dacă eventual este o specializare, să ai încredere numai în tine și dacă ai nevoie de un șut, sunt aici pentru că este ca și cum nu ai curajul sau nu vrei pur și simplu să mergi undeva unde deja ai o informație că poți să o faci pentru binele tău și pentru binele carierei tale. 5 de vară. Nu ai încredere. Este exact ce am spus un pic mai înainte. Te-ai băgat în niște emoții negative și ai impresia că nu poți să faci lucrurile astea pentru că atenția ta sunt la gândurile tale din mintea ta, dacă e posibil să ai coșmaruri pe tema asta, dar ți le faci singură, pentru că nu ai încredere. Ce ar trebui să fie pentru tine? Ia, fă-ți un cadou singură sau imaginează-ți că în momentul în care tu vei reuși acel ceva și ai succes, atunci poți tu ție să-ți mulțumești. Înainte de a face o afirmație,
ce-ar fi să te uiți în oglindă și să încerci să aduci numai energia pozitivă. Pentru că eu sunt sigură că și dacă lucrezi singur, posibil să faci acest 10 de monede. Dar 10 de monede nu vine nici plângând, nici căinând, nici nimic, ci pur și simplu vine la momentul oportun pentru că acum trebuia să vină cu împărăteasa. Acum este timpul tău, chiar dacă lucrezi singur. Și prietenii chiar te ajută, dar nu te interesează invidia sau gelozia. Tu pur și simplu, dacă te ajută în ceva, chiar dacă vor face un share la munca pe care o faci, că vor distribui mai departe, nu contează, chiar dacă ei nu cumpără de la tine. Dar lucrul ăsta se va împlini. Iar aici aveți și himself. Deci, posibil să apară cineva în viața voastră și să aveți un timp frumos cu persoana respectivă. Cu siguranță va crește dragostea aici, în perioada asta. De ce nu? Ar fi bine, poate că acum este momentul în care să fiți și voi alintați. Numai bine, la revedere, mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Scorpion? Ascendent, lună, soare în Scorpion. S-au întors 2 cărți și aici avem 4 de spade, 9 de cupe. Vedeți voi aici 4 ăsta de spade poate fi o îmbolnăvire. 9 de cupe, ceva care are multe lichide sau uleiuri. 4 de monede. E ca și cum ai fi undeva oprit sau nu faci mișcare, cu alte cuvinte. Regele de cupe este energia voastră. 8 de spade. Te irită poate ceva. Nu-ți place când auzi. 2 de bâte. Te confrunți cu o problemă pe care nu ai rezolvat-o înainte și posibil să fie o problemă imobiliară pentru că ai de-a face cu bâte. Bâtele sunt pământ, este Marte. Pământ vreau să spun real estate. Deci ele sunt semn de foc, dar reprezintă energia lui Marte. Și poate că aveți de-a face cu așa ceva. Iar lumea, sunteți recunoscuți, iar aici văd că aveți 2 de cupe, Marea Preoteasă. Pentru unii dintre voi poate fi o uniune a familiilor sau o uniune în fața familiilor. Este ceva plăcut împreună cu familia în același timp. Dar este ca și cum nu împărtășiți cu toată lumea. Și în același timp, Marea Preoteasă, poate că voi dați niște sfaturi. Sfaturile voastre sunt extraordinar de bune. Iar lumea este Saturn. Este ca și cum cineva vă are ca un înțelept, ca un filozof. Deci, sfaturile vor fi luate în serios. 10 de spade. Aveți experiență, s-a terminat ceva. Dar cu siguranță 10-le ăla de spade, câteodată mintea este tulburată de niște gânduri negative, ar trebui să le lăsați acolo unde sunt, pentru că nu-s de voi. Iar aici aveți cavalerul de spade. Voi nu mințiți, voi sunteți direcți. Asta e problema mare. Și e posibil ca acea iritare pe care o văd eu aici să iritați pe alții, de fapt.
Să vedem ce avem aici cu 4 de spade și 9 de cupe. Soarele. Ce am spus un pic mai înainte? O problemă de sănătate. Soarele ține de imunitatea corpului, de sănătate. Ori o tensiune arterială, ori ceva la care voi poate mâncați non-stop, ceva uleios care va aduce probleme de sănătate, pentru că soarele în același timp este foc, ardere și spune că nu pot să ard ceea ce tu mănânci, bei. Și aici vi se spune că aveți nevoie de un repaus. Dar atunci când patrul acesta de spade l-am cu Pluto, vedeți, aici este un P, este foarte departe pentru voi și poate nu-l vedeți. Pluto este ceva ascuns. Pentru toată lumea, Pluto poate fi orice. O adicție de dulce, o adicție de prăjituri, o adicție de mâncare, o adicție de ulei, o adicție de alcool, orice. Care provoacă instabilitate în sănătate. Veți fi bine. Și în același timp soarele și 9 de cupe posibil să vi se împlinească o dorință. Și posibil ca acea dorință să fie legată de ceva administrativ sau chiar guvern. Regina de monede. În carieră vă merge foarte bine. Și cam toată lumea ascultă de voi. Și munca este finalizată tot de voi, pentru că aveți 4 de monede. E un fel de a pune baza la ceva. Cavalerul de spade. Aș spune că acționezi foarte repede sau schimbi ceva care aduce un progres imediat la locul de muncă. 8 de spade, cavalerul de bâte. Vei spune ceva care va irita o anumită persoană care nu își ia nicio responsabilitate. E un adevăr și vei atinge rău, pentru că acele cuvinte vor tăia. Aveți acest dar. Simțiți înainte de a spune. Voi nu puteți fi diplomatici. 2 de bâte. Cavalerul de cupe. Este ca și cum ar veni altcineva să dreagă într-un fel situația. Dar spune celor care încearcă să drege, nu e cazul, pentru că scorpionii știu adevărul, simt. Și pentru ei, chiar dacă ai drege ceva, ei știu deja. Marele preot. Trebuie să-ți faci treaba. Ai niște responsabilități pe care trebuie să le faci. Iar aici aveți lumea, se încheie un capitol, poate unii dintre voi ieșiți la pensie, poate unii dintre voi aveți de făcut taxe, ceva de genul taxe la stat, sunteți contabili sau poate aveți de recalculat ceva, pentru că acest 9 de cupe, 6 de monede, veți face o investiție personală. Aici din nou aveți lumea, deci se termină ceva și aveți beneficii de 9 de monede. Foarte frumoasă etalare. 9 de cupe și 9 de monede. E un fel de a spune caută să găsești acele beneficii sau acel ceva care ți revine de drept. Pentru că vei găsi.
Ești corect, dar îți revine de drept și aveți acest as, deci pajul de bâte. Iar pentru unii dintre voi, posibil să vă schimbați jobul respectiv, poate chiar să mergeți undeva în exterior sau să aveți o relație cu ceva ce ține de o firmă internațională, aveți doiul acesta de cupe și e posibil să găsiți poate o înțelegere sau o afacere cu altcineva. Deci pentru cei care se aplică și va trebui în aceeași măsură să puneți o sumă de bani. Dar cu siguranță acest nou început, o idee foarte bună, se poate aplica și veți avea câștiguri foarte bune. Este ca și cum ai investi în ceva care știi că vei câștiga după. E o idee foarte bună. Iar dacă eventual lucrezi la cineva, să știți că sfatul pe care îl veți da, veți avea beneficii financiare și chiar o primă de salariu. Iar pentru cei care sunteți în cuplu, posibil să aveți un cadou din partea persoanei iubite. Pentru că aveți marele preot, deci înseamnă soțul, soția. Prințul de toamnă. Da, sunteți precauți, dar cu siguranță veți acționa înțelept și meticulos. Sunteți buni, dar să nu încerce nimeni bunătatea voastră. Acum îi sfătuiesc pe cei din afară, nu pe voi. Și 4 de toamnă, doriți să menajați sau mai bine zis să strângeți banii respectivi sau să puneți deoparte niște bani pe care îi vei folosi de fapt într-un moment ceva mai târziu, pentru cu totul altceva. Iar pentru unii dintre voi am senzația că doriți într-adevăr să faceți ceva, pentru că 4 este o bază. Fie vă cumpărați un teren, fie vreți să investiți în ceva, fie vreți să puneți acei bani deoparte, să vă autoajutați. Și vedeți aici, mi-arată de fapt și monezile. Poate unii dintre voi transformați acei bani în aur. Asta este. E un risc, dar asta e. O surpriză. Iar aici este felul în care vorbește. Deci cineva care încearcă să amelioreze o situație la locul de muncă, iar aici este sclipirea voastră. Voi știți care este adevărul, chiar dacă încercați și voi la rândul vostru să reparați ceva. Dar voi sclipiți, asta este. Este un fel de Tinkerbell. Acum este momentul vostru în care sclipiți și în care sunteți în centrul atenției tuturor. Nu sunteți o stea mare, dar sunteți acea licărire care le dați oamenilor încredere. Foarte frumoasă etalarea voastră. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Pești. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce ar trebui să știți voi în materie de finanțe, carieră, relații și, bineînțeles, oportunități? Regina de spade. Astăzi este ceva cu regina de spade, cavalerul de monede, regele de bâte. Eu aș spune că sunteți fericită, fizic, mental, spuneți cum vreți, pentru că asta este aici. 3 de spade, 2 de bâte. Vom clarifica acest 3 de spade, iar aici cartea gemenilor, îndrăgostiții.
Aș spune că aici trebuie să evitați ceva. Haideți să vedem ce trebuie să evitați. Aici aveți cavalerul de bâte. Ce ar trebui să evitați cu treiul acesta de spade? Deci va fi prima carte pe care o voi clarifica. Regina de spade din nou. Cu îndrăgostiții și din nou regina. Deci eu aș spune pentru unii dintre voi că există o lipsă de coordonare, fie cu cei cu care lucrați ca parteneri de afaceri sau colegi sau prieteni, genul acesta, dar nu toată lumea a muncit cot la cot cu voi pentru a fi voi generoși și a le dărui totul deodată. Pentru că aici aveți carul. Iar regina de săbii este un adevăr și voi știți că nu s-a făcut același efort. Dar eu aș spune să evitați să fiți prea bun. Sau controlează ceva ce ar trebui să spui pentru că vei răni pe cineva. Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte poate fi cineva cunoscut cu vouă, poate fi chiar un membru de familie, poate fi chiar copilul tău, chiar dacă la o vârstă de peste 35 de ani. Poate că ai o supărare, dar nu este bine să spui ceva necontrolat, pentru că doare. Poate unii dintre voi aveți niște divergențe, știu eu, o ceartă veche în familie, dar pentru unii dintre voi poate fi orice. Chiar de la o idee, chiar de la o credință, orice. Lăsați-le deoparte, pentru că timpul este extrem de scurt și timpul are o valoare foarte mare dacă știi într-adevăr cum să-l petreci. Moartea. Transformarea ta, cu alte cuvinte, 6 de monede și cartea lui Saturn. Cu alte cuvinte, îți învingi dușmanii. Iar aici sunt oportunități în străinătate. Pentru unii dintre voi poate veți avea de-a face cu afaceri în străinătate sau poate vindeți în străinătate ceva online, dar cu siguranță se schimbă ceva aici. Este ca și cum ați înțelege cine sunt oamenii de lângă voi. Și acest cavaler reapare aici. Cavalerul de săbi. Da. N-ar spune că îl vei judeca, dar pur și simplu vei spune niște cuvinte dure. Cuvintele acelea dure pe care le vei spune te va duce de fapt la o tăcere mai mare, pentru că tu nu știi adevărul. Și poate că persoana respectivă încearcă să se schiveze în a spune mai multe lucruri. Poate chiar au nevoie de ajutor, dacă este cineva din familia ta. Sau mai bine zis, ar fi bine să stai deoparte din această problemă, chiar dacă este copilul tău. Să lași pe ea să-ți spună problemele. Iar marele preot sunt binecuvântări. Păstrează încrederea în tine,
ai încredere în tine și în perfecțiunea ta, dar nu cere mai mult la alții, ce nu pot duce. 2 de spade. Este ca și cum nu știi în ce direcție va merge. 9 de bâte, dar e aproape să vină acolo, aproape de tine. Și pajul de cupe. Singurul lucru care poți să-l folosești în lumea aceasta, cea mai bună armă, este iubirea. În fața iubirii, toată lumea se închină. Deci mai bine o vorbă bună decât ceva care să-i supere. Ce avem aici pentru voi? Echilibru, vedeți? Așa faceți echilibru. Prin iubire. The Chariot și învingi. Numai așa învingi. Se repetă carul. Numărul 7, chetul, este dintr-o viață anterioară. Ceva se repetă dintr-o viață anterioară pentru a vă da și vouă o lecție. Totul este și se rezolvă prin iubire. Fiți atenți cât de frumos este mesajul. Aici aveți 7, 7 și aici 14. Dublul lui 7. Este extraordinar de frumos mesajul. Tot ce vine în viața asta ca abundență este doar prin iubire. Marea Preoteasă. Și voi aveți o intuiție extraordinar de bună și știți lucrul ăsta. Nu e nevoie să vi-l spun. Iar poate pentru unii dintre voi carul, poate chiar vreți să vă cumpărați o mașină. Walkman. Aveți binecuvântări de la străbunii voștri. Poate dați de pomană ceva. Iar dacă eventual vreți să faceți ceva nou, să investiți, acum este timpul, imediat să o faceți. Dar nu înainte de a verifica toate documentele posibile. Este o idee extraordinar de bună? Vedeți că se repetă ceva. The Master Maker. Ia uitați-vă și voi cât de frumoase sunt. Aici vă vine o idee. Ideea respectivă este de a încheia ceva pentru a începe ceva nou. Ești acel care poți să transformi totul. Și acum este momentul. Deții această putere. Dar trebuie să închei ceva ca să încep altceva. Și va fi foarte repede. Numai bine, la revedere și ne auzim!